Da, venisem aseară, venisem cu domnul mare aici la media și eram încrezători, vom face un rezultat foarte bun. Din păcate, cred că am avut momente bune și momente mai puțin bune, unde am făcut anumite greșeli care erau, ne-au costat și am pierdut un meci, bineînțeles, cu o echipă care are experiență, care deja puternic acasă, e greu să câștigi la Mediaș, dar eu zic că doar o priză unde am avut mai multe personalitate, am jucat mai bine, am construit, am plimbat mingea bine, ne-am creat și ocazii. Puțin prima repriză acolo, cred că pe tot parcursul ei prea temător, fără viteză de joc și pierzând anumite dueluri, în special Roman, iar majoritatea duelurilor cu fundașii noștri centrali, lucru care mi-a costat foarte tare. Mergem înainte, drumul e lung, nu știm că nu va fi ușor, dar încercăm să construim o echipă care să facă, să se bată, să aibă spirit ofensiv și să câștige. Euro 2020 organizat în România este o perspectivă chiar și pentru jucătorii dumneavoastră din Academie? Un motiv de motivație? Absolut. Da, e un lucru extraordinar ce s-a obținut și dacă se va obține, trebuie să pedalăm cu toți în țară, să marșăm pe acest lucru și e extraordinar că vine. Lucrul acesta aduce turism, aduce imagine, aduce entuziasm. Mai ales în rândul jucătorilor, eu cred că e ceva fantastic și sperăm să facem o echipă competitivă care se califice. Da. Prefigurând, câți jucători credeți că vor putea fi în scheletul echipei naționale de atunci? Ce v-am spus, nu o să mă repet peste de ori, cred că știți cu toate. Vreau, doresc, muncesc, mă motivez cu gândul că în 2020 v-am spus, sper să fie 11 jucători din Academie, circuitul echipei naționale. Asta înseamnă că lotul echipei naționale poate fi de 30, 30 ceva. Dar în circuitul echipei mari trebuie să fie 11 de la noi. Sperăm să facem. Primul meci pe bancă, dacă nu greșesc, nu? A fost și meciul de acasă cu Giavlău, dar acolo stau mai sus, văd de mai bine de sus. Acum, în deplasare, n-am cum să stau în tribună, să văd meciul de sus. Mi-e drag, mie îmi place și o să încercăm să mergem înainte. În momentele cheie ați părut mai degrabă ca un părinte față de jucătorii care au greșit. Totdeauna să fiu, am obligația asta să fiu cu ei, pentru că la greu trebuie să fii cu ei. Și bineînțeles să ai tactul și tot ce e mai bun, un om care să-i facă să se fie cu cealaltă pe pământ, să joace fotbal, să se pregătească bine, că o fac pentru ei. Și eu trebuie să-i ajut să ajungă fotbaliști, să facă performanță. Au talent. Dar mai ne trebuie să muncim. Na, experiența nu avem, dar ușor o să o căpătăm. Nu aveți experiență, dar aveți jucători care de 16-17 ani au oferte la un anumit nivel ridicat. Asta e munca care am făcut-o 5 ani în Academie, v-am explicat. E o muncă care a fost grea, acolo suntem, am devenit cei mai buni, suntem cei mai buni, suntem campioni. Spiritul care e al meu, acela de a avea o mentalitate de învingător, acolo chiar că e, dar divizia muncă, mai avem mult de muncă, să muncim, să ne batem, să creăm o echipă competitivă. Nu e ușoară divizia, ne mai trebuie și o să muncim în direcția asta mult de tot ca să căpătăm, să devenim o echipă puternică. Cum ar trebui să analizăm rezultatele echipelor românești din cupele europene, mă refer, ce ultimele? Când ieși în Europa, nu e ușor să joci afară. Surprinzător, din punctul meu de vedere, Astra să piardă atât de categoric, pentru că a făcut-o extraordinar cu Lyon, o echipă puternică, o echipă bună, care joacă bine afară, dar se pare că în ultimele două săptămâni, 10 săptămâni, lucrurile n-au mers așa cum trebuie. Steaua, în nota ei, o echipă europeană, un club european cu experiență, cu jucători de mare experiență, care internaționale, care știu să gestioneze aceste momente și cu puțin noroc, puțin mai mult poate, dar e bun și acesta, pentru că la Ludogorets n-a fost și acesta e fotbal. Odată ai un portar în zimare care ne-a apărat acele faze și jucători de calitate care fac diferența și marchează. Alte întrebări?